După atâta dan și joc, hai să ne oprim în loc și pe popă să rugăm, pe cel doi să-i cununăm. Mă uitai într-o fântână unde e apă cristalină, să văd dacă îmi stă bine de popă în sat la mine. Și cum bine am văzut, eu chiar popă m-am făcut, să leg taina cununiei, să ajung faima României. Doamne, miluiește! Și-am pornit cu toți la drum, cu acest dascăl nebun, ce umblai hui prin sat, pe la poeți la furat. Doamne, miluiește! La Crâșmă ne-am întâlnit, una mică am servit și la drum noi am pornit. Doamne, miluiește! Am venit să vă distrăm, pe acești boi să-i cununăm, fără bani, fără acciză, că doar țara e în criză. Doamne, miluiește! Părinte, binecuvintează de Crăciun și vă botează cu săpun și smoc de paie, să ne usture pe la coaie. Noi în loc de nunii mari avem acești doi urecheați de măgari, unul înalt iar altul mic, Doamne, rău s-au potrivit. Doamne, miluiește! Nu vă uitați acest popă care burta ca o dobă și o barbă ca la țap, numai cu prostii prin cap. După ce a băut o vodcă și a luat haine de popă, nu știu, Doamne, ce-am gândit, tare rău ne-am nimerit. Doamne, miluiește! Da, hascăle, turbatule, ia mai taci căscatule, să lăsăm așa să fie, să trecem la cununie. Doamne, miluiește! Odinește-i, Doamne, pe robii tăi Vasile și Catinca. La cununie suntem? Ce spus, am uitat. Se cunună robul lui Dumnezeu Vasile, cu robul lui Dumnezeu Catinca, în numele Tatălui, în fundul Sufătului, în numele Fiului, în fundul Secriului, acum și pururea și vecii vecelor. Amin. Se cunună robul lui Dumnezeu Catinca, cu robul lui Dumnezeu Vasile, în numele Tatălui, în fundul Sufătului, în numele Fiului, în fundul Secriului, acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Să se iubească unul cu altul, ca mâța cu câinele prin gard, și să se lipească unul de altul, ca nuca de perete și ca cocoșatul de gard. Doamne, miluiește! La această cununie să le țină mărturie mirilor, nănașilor și vouă nuntașilor. Doamne, miluiește! Să vă iubiți, ca șaricii să vă mulțiți, iar la anul care vine să veniți tope la mine. Cu botez sau cununie, asta numai Domnul știe. Doamne, miluiește! Mihire, tu să asculți de naș și să fii ca el pungaș, să o iubești pe miresică, că e tare mititică. Și urâtă și ghevoasă, să o ții mereu în casă. Să mai umbli noaptea în sat, la fete de măritat sau femei cu alt bărbat. Doamne, miluiește! Mihire, suică fata mea, tu să asculți de nașa ta și pe mire să-l iubești, cu ală în cap să-l pucnești. De cumva vei lepăda, la mine n-ai ce căta, să nu dăm de bănuială, asta e altă socoteală. Doamne, miluiește! Tască-le, umflatule, stânge lumânările, dă-mi în fund cunările. Treci mai repede la ușă, să nu iasă vreo mătușă, cele tinere ale mele, cele bătrâne ale tale. Doamne, miluiește! Fetele mari să mai stea, să le fac spovedania. De nu sunt domnișoare, le voi da aghiazma mare. Doamne, miluiește! Părinte, Tu ai dreptate,
dar nu te descurci cu toate, că prea multe sunt pe aici. Mă descurc și eu cu 5. Ori fetițe, ori băbuțe, nu contează că au țiță. Doamne, miluiește! Da, hascăle, nu ne-am certat, pe toate le-om împăca, de șurubul ne va ține, o vom duce tare bine. Pe acești boi am cununat și avem femeie în pat. Amin. Să vă fie de bine și casă din paie, aveți grijă la incendiu, că ați văzut că dacă pompierii ajung greu, vă pujoliți până și vedem. Frunzulițanul cu lui, ziua și preatul cu lui. Roate mari, după câte neamuri, și-o perechii, zice cei, și-o stioară, vă să căi. Hopa, și iar hopa, jacă, da să lucru, popa. Popa și plechiui, da să nu a nebunit. Să-i dat un cuvânt, tot ai spus un lucru. Păi și când pui de mă, că să-i papă și mai drag. Cine a murat? Și-o perechii din șerței? Puiul e pe dialogă, că mireasa n-are vol. Dia face mirili când atunde câinele. Și vă place nunta mai strigați odată, hei! Hei! Hei!